Da, Și vezi că acolo da. și uite, vezi că mai mare, Mateo, Cum adică? de exemplu, uite, vezi că e iarba culcată, a fost apă. Da, Uite, vezi că e măl până în sus. Ești tare. sus. Da. Uite că se vede așa că e iarba de pipi. Popucec. Da, deci a fost până unde și Malul. ăla betonat. Apă. Așa de mult a fost. De pe pod se vede bine. Încă puțin.